Salut și bine v-am regăsit la un nou vlog pe acest canal. Astăzi avem un invitat special pe nume Mădălin. Mai avem încă un Mădălin. Și o să rog puțin să-și prezinte bicicleta dacă dorești. O bicicletă foarte murdară, nu prevedeți. În videoclipurile acestea îți vedeți să mergem numai pe drum de țară. Pentru că este foarte noroi. Este o bicicletă foarte Bună, face treaba. Îți face treaba. e bună cât de cât, merge, Frâni are. frâni, lumini. Și Alex, te rog să dai la mine. Poftim? Nu, să mă filmez. Ah. Bicicletele noastre le știți din videoclipul anterior. Rock Rider. Un Between și Rock Rider. E cea mai Rock Rider. Și, filmez. Și o să mergem tot pe drum de țară de această dată. Cred că o să mergem și pe asfalt, să mai facem scheme, mai vedem noi ce. Mai mergem pe o roată. Și o să mergem puțin mai la deal, o să vă prezentăm ceva, natura, astea și hai să-i dăm bătaie. Hai, Da, la bătaie. mine. Bici. Pice, să-i dăm pedale. Haideți să mergem pe știță la deal. Să-i dăm mai repede, să filmăm repede, că eu zic că ne prinde ploaia. Mamă. Uitați-vă ce e acolo. Și dacă mergem pe ciurca, Dar nu știu dacă ajunge până și urcam și ne plouă. La vară nu știu dacă mai scot. Trebuie să facem și încheierea și da, ce viteză cu asfaltul României, viteză națională. Viteză. filmez eu. Mădălin arată moale. Ce vreau să-i El fac? cred că are pori. Uitați unde am făcut intro data trecută. Aici. Dacă mai țineți minte, este o pantă aici, nu știu ce să facem. Nu mă dau pe ea, nu pe ea. Dă-te tu, luăm pa, dă-te tu camera. Fii atent, filmezi tu și mă dau eu cu Alex. Bine. Când urc eu, te dai tu, da? Mă dau eu primul. Așa. Și am dat. Poți să-i dau? Bun. Forțează. Poți să-i dau? Dai, stai să filmez eu. Vis-a-vis cu... Uitați, acolo este o poiană foarte faină. Dai! Uitați ce urcă. Bicicletele sunt biciclete și Mi-a fugit roata. da, este foarte periculos Mi-a fugit roata. acolo. Oh, ce urât se vede. Nu focalizează. Ia. S-a focalizat? Nu focalizează. Vede foarte urât. Da. Uite așa. Gata, am dat și de cap la nebunii. Și eu zic să... Da? Wow! De ce n-ar zis? Așa. Op. Dai mie. Da, să-i dau pe ușor. Să putem urca la deal cu bine, să nu obosim. Mai înainte am făcut un vlog foarte lung, foarte fain, de 10 minute. Și când am vrut să facem încheierea, am venit un băiat, nu-i dăm nume, și ne-a stricat tot vlogul, că am jurat pe vlog. Și noi nu suntem la început, nu am putut să Filmăm. edităm. A fost de 45 de minute filmul. Nu, ăla nu-i ăla. Am făcut unul de 10. Și ne-a stricat tot vlogul. Ne-am luat puțin cu el la ceartă și... Na.
Eu nu cred. Îmi pare rău. Da, direct în... Dați-vă pe margine. Avem și trafic. Se pare. Nu dăm număr. Foarte multă verdeață și natură. Hai, dați la deal, băieți, că până la șurca mai avem. Eu, Mama, eu cred că să venim la vale, ne sunt de soare. Că la vale vii și dau. eu zic să mergem tocmai la izvor, îl știi? E departe. Că și în video trecut am prezentat un izvor și, cum v-am zis, nu știm să edităm și ne-a fricat tot vlogul. Nu știu dacă Dar nu, că nu-i departe. până la capăt acolo, știu. Unde, bă? Nu, Nu acolo? este izvor aici. Nu, e tot banda asta. Bă, este un izvor cu furtun. Furtună? Da, Ai, ce mare la mai este unul. În cap. da. Știți că eu sunt foarte deștept și am mers cu papuci albi Eu fac la tehnologie. filmat cu noroi. Tehnologia. Foarte obositor acest drum. Și, Mama a făcut un pic de și dacă apreciați că noi am mers aici să filmăm, uite. dați un like și la 50 de abonați o să mergem pe stâncă cu bicicleta. O să vă arăt un cadru când o să mergem la vale. O să ne întoarcem Aici este ciurca, părăul șurce. Și noi o să mergem acum până la un izvor. Până mai... Wow, ce tehnologie aici. Mamă, da. Aici înainte era drum și puteam să vin cu bicicleta numai de acolo de sus. De acolo. Eu am vrea să o trec într-o zi. Și noi, din păcate, ne lipsește un vlogger pe anume Mădălin. Bine, nu ăsta, că ăsta e prima dată. Mai avem puțin și ajungem la izvor. Puteți să vă abonați și la mine. Da, dacă vreți, vă mai zic o tură. Alex are și el canal de YouTube. Alex Leo. Alex Leo, subliniez de 2 ori. Și zic să trageți un ochi și la el. O să facem și la el un vlog. Că el nu are vloguri, dar are foarte multe shorturi. Uite, aici este izvorul. Din păcate e cam acoperit. Uitați. Uitați cum curge apa. Pare bună? Da, apa este foarte bună. Uite, e can acolo. Pare bună? Filmați acolo la izvor. Uitați cum curge apa. Avea și o cană. Eu zic să gustăm puțin din apă. Gust eu. Că și așa îmi este sete. Cu cană? Da, clătesc. Da, clătește foarte bine ca cana. Mamă, dar ce rece e. Da, apă din fundul pădurii. Și este foarte rece. Foarte fain această experiență, repet. Acum o să vă arăt stânca, unde o să mergem dacă facem 50 de abonați. O să urcăm pe... Stați, pe acolo, așa, și vine drum prin spate și ajungem numai în vârf, unde este crucea aia, dacă vedeți. Da, și asta este. Dă și mie cana, să beau și eu puțină apă, Da, apa e foarte bună. apă de izvor. Apă. Uai, ce-mi place. Este un trend. Uai, ce-mi place. Asta mâncare, nu piure cu cărniță. Și acum o să pornim la vale. Îi dăm vitează? Nu, eu zic,
Eu zic să nu-i dați viteză. Dacă vă asumați să vă spălați singur hainele, dați. Eu îi dau foarte ușor. La fel. Bă, drumul la vale e fain când te duci așa. Dați-i voi în față ca să vă pot filma. Deci, mai vorbesc. Eu mai vorbesc și cu camera. Telefonul deocamdată. Oh, dar ce prinde a mea. Hai, bă! Da-te, mă, da-te! Sau încet, băieții. Făceam accident mortal. Apa la accident. Tot așa, la următorul vlog, dacă o să fie cald, o să mergem pe acest drum. Ăsta duce tu mai sus, în Opcina. Cine știe ce e aia, să scrie în comentarii. Îmi pare foarte rău pentru că n-a venit și Mădălin cel Da, dacă era și Mădălin. Dacă era și Mădălin, era foarte bine. Hai în față! Ce să zic? Îmi pare rău că nu am putut să postez acel vlog, deoarece unii oameni mai sunt și hateri deja. Noi abia am început să filmăm, avem 2 vloguri pe canal și deja avem hateri. Bă, ce să zic? Mădălin! Zi să oprească unde am făcut intro. Wow, ce viteză, viteză! Maxim viteză! Eu nici n-am dat la pedale și uitați cum mă duce. Hai de la vale! Trebuie să pun frână. Bă, ce viteză a prins! Sunteți! Unde se oprește bicicleta, acolo încheiem vlogul. Bă, ce mă fură! Ce mă fură! Hai pe asfalt, pe asfalt! Nu! Da pe căi! Puternic de volt! Hai pe asfalt! El poate să vină, noi nu. Nu mă întrebați de ce. Dacă vă mai aduceți aminte, aici am făcut salturile în episodul trecut. Eu am... Mamă, dar uitați-vă ce m-am făcut. Merită un like și un subscribe. Scrieți în comentarii dacă merită un like pentru ce m-am făcut eu. Bă, din păcate nu avem picior să punem bicicletele ca lumea. Scrieți. Eu zic pentru cum am uldărit și ce am făcut. Eu zic să dați un like. Da, like. Vine și filmează. Să fac. Și dacă mai vreți vloguri asemănătoare, v-am zis, o să mergem pe stâncă. Wow, suntem chiar sub stâncă. Și dacă o să mai vreți videoclipuri, scrieți în comentarii și o să mergem sus acolo la Sus, Toma, 50, sus. la 50 de Este abonați. acolo. Da, lasă Toma, așa sus. că sigur nu interesează. Da. O să fie traseul secret și v-am pupat.